Bun, fraților, ascultați-mă puțin. Sunt în Italia, în Napoli, arestat la domiciliu, da? Am fost condamnat în România la 4 ani cu executare pentru tentativă de omor. Am plecat în Italia, da? Fiindcă aici sunt cu familia mea de 20 de ani, da? Am venit la noi acasă, n-am fugit nicăieri, da? În momentul de față sunt încă arestat la domiciliu în Italia și eu și fratele meu. Am pierdut extradarea. O să fim trimiși în România, dar nu se știe sigur încă. Mă înțeapă inima, mă doare coasta, nu știu, vedem ce se va întâmpla, vedem, ați înțeles? În cazul în care mă trimite la pușcărie, ăsta este ultimul live, da? Din condamnarea de 4 ani, eu am executat o bună parte în arestul domiciliar din România, acum în arestul domiciliar din Italia, Napoli, și am rămas, atenție, cu un rest de pedeapsă de aproximativ 10-11 luni de zile. Deci pentru toți oamenii mei de acasă, eu nu mă duc la pușcărie 4 ani, eu mă duc la pușcărie 10-11 luni de zile, pentru că ăsta este restul meu de pedeapsă. După care voi fi eliberat și o să-mi reiau activitatea mea. Aceste 10-11 luni de zile, dacă mă vor trimite autoritățile în România, vor fi executate într-un penitenciar din România, stabilit de ei, și cu asta basta, fraților, ați înțeles? Vă pup, să fiți sănătoși. Da, imediat. Vă pup, să fiți sănătoși. Am pregătit 35 de melodii aproape pentru voi în perioada când am fost aici. Mi-am adus studio, mi-am făcut studio aici, am pregătit 35 de melodii scrise de mine, compuse de mine, cântate de mine. Atenție, nu cu AI, cum am văzut multe comentarii, sunt cântate de mine, dar videoclipurile, colțul de pup, dar videoclipurile vor fi realizate cu AI. Pentru că asta e situația, am fost arestat la domiciliu, autoritățile din Italia nu mi-au dat voie să filmez, să ies afară, pentru că am prezentat un grad de periculozitate pentru ei un pic mai aparte față de alții, în sfârșit. Deci melodiile mele vor fi publicate pentru voi, chiar și de la pușcărie. O să țin legătura cu Romario Mocanu, fratele meu, și Romario Mocanu, fratele meu, se va ocupa de conturile mele. El o să publice melodiile mele peste tot, ați înțeles? O să-l sun de la pușcărie, mă dă pe speaker și vorbesc tot eu cu voi. Și vă anunț, băi, vedeți că pe 5 februarie vă dau drumul la melodie. Deci am 35 de melodii pentru voi. Nici n-apuc să le lansez pe toate, pentru că am făcut decât 10-11 luni de zile de pușcărie. Ați înțeles ce zic? Și până la urmă mă duc la pușcărie ca la cofetărie. Ați înțeles ce zic? Și asta este. Când ești Dani Mocanu, trebuie să ții capul sus, să fii șmecher, indiferent de situație, și asta este. Ați înțeles? Bun. Separat de toate, ce vreau să vă spun? Cei ce aveți probleme în România, nu vă descurajați dacă nu aveți câștig de cauză și dacă nu vi se face dreptate pe teritoriul României. Veniți în Italia, că Italia vă oferă protecție. Să nu vă descurajați, ținând cont de faptul că o să vă trimită pe mine, da? Dacă asta va fi ultima mea postare, fiindcă pe voi oricum nu o să vă trimită nimeni din Italia. Pe mine mă trimite, că sunt un caz mai aparte eu cu fratele meu, s-a dat o ordonanță de urgență pe toată Europa pentru mine și pentru fratele meu, ați înțeles? Suntem un caz mai special, s-au unit mai multe țări din Europa și cam asta e situația. Vă pup, să fiți sănătoși, și are și fratele meu 2 cuvinte pentru voi. Și cam asta este. Dați drumul la înregistrări de ecrane, 34.000 de oameni. Vă iubesc, vă mulțumesc frumos și asta este. Tragi telefonul așa. Da, așa. Vă salut pe toți. Eu nu o să spun foarte multe, că nu sunt obișnuit cu ecranele astea. Am insistat să stau un minut cu voi de vorbă. Merg la pușcărie, așa cum a spus și fratele meu, merg cu capul sus, mă duc la cofetărie și nimic de spus altceva. Vreau doar să vă arăt gunoiul ăla pentru care, uitați aici, asta am vrut să arăt eu. O pizdă de la Pitești, care s-a lăudat în tot Piteștiul că, domne, el e șmecher, că e smartoi și că n-a cerut bani. Și de fapt, el venea pe la parchet, plângea și a cerut și daune morale, vă arăt imediat. Uitați declarațiile, după cum știți, le-am arătat și pe contul meu de Facebook. Da? Uitați cum cere omul 6.000 de euro. O pizdă. Sper să se potolească cu chestiile astea de acum încolo.
să-și vadă de treburile lui și de păsărica lui, că uite unde să ajunge. Nu mai vorbim despre el, că îi dăm valoare prea multă, ați înțeles, fraților? Îi dăm valoare prea multă, nu vrem să vorbim despre asta, n-am știut că o să arate poza cu el, că eu sincer nu eram de acord să arate poza cu el, că nu vreau să câștige nimeni reclamă pe spatele meu, pentru că ăștia să dăm mari și când ia bătaie de la noi. Deci, ca să înțelegeți, unii își fac reclamă că ia bătaie. Și nu l-am bătut, eu l-am bătut ăsta, frate. Ați înțeles? Oricum sunt șeful lui toată viața. Separat îmi place că a arătat documentul ăla în care el cere peste 500.000 de euro și să lăuda la copii pe acolo, la gagici, că el, domne, șmecher are bani. Ce bani, mă, că dacă îți dădeam 500.000 de euro, duceai și pe măta să popat și pe aia. În fine, nu mai vorbim, auzi? Gata. Nu mai. Vă rog mult de tot, asta să nu publicați asta cu băiatul ăsta, că nu-mi face plăcere să-i dau valoare. E mic, e prea mic, în fine. Să fiți sănătoși, vă mulțumesc frumos, oameni buni. Mă duc la pușcărie, ca la cofetărie, mi-am făcut bagajul, ați înțeles? Dar, repet, nu se știe sigur. Dacă mă duc, ăsta va fi ultimul meu live și Romario să mă ocupa de postările mele. Ați înțeles? Și specifică, Da? că lumea spune că și cum lumea a fugit când convoceți la cofetărie. Nu. Nu, stați puțin. Noi n-am fugit de pușcărie, fraților. Noi suntem în Italia, fiindcă avem casă în Italia. Și cu ce scop am venit aici? Ca să... Ați înțeles? Noi am venit cu scopul să executăm aici, să plecăm aici la pușcărie. Ați înțeles ce zic? Da? Deci n-am fugit Nu de s-a pușcărie. Nu se poate pentru că, repet, s-au pus câteva țări împotriva lui Dani Mocanu, că sunt Dani Mocanu, e o altă situație la mine. Vă pup, vă iubesc, țineți legătura.